Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Hai să încep direct cu versetul care am vrut să-l citesc ieri, dar am preferat să-l las pentru astăzi. Aș vrea să ne uităm la Scriptură și să vedem că atunci când Ecleziastul spune nu e nimic nou sub soare, chiar nu este doar o frază care sună frumos, chiar putem vedea asta de-a lungul Scripturii. Hai să ne uităm la o discuție foarte interesantă între ucenici și Domnul Iisus, a zice interesantă și misterioasă în același timp. În Matei 17, versetul 10, ucenici i-au pus întrebarea următoare. L-au pus întrebarea următoare. Oare de ce zic cărturari că întâi trebuie să vină Elie? De ce zic cărturari? Cine sunt cărturari? Cei care studiază cuvântul lui Dumnezeu. Dacă vrei, sunt teologi. Au teologie, au cunoștință despre ce spune Sfintele Scripturi. Și citind, hai să ne gândim de exemplu, pentru că ce a fost o să mai fie. Hai să ne gândim de exemplu la cărturari. Sunt oameni dedicați. Oameni dedicați. Trebuie totuși să avem noi ca și ucenici, ca să zic așa, avem așa, nu neapărat un loc calduț în inima noastră pentru cărturari și farisei. Pentru că știm că au fost cei care s-au împotrivit cel mai mult la lucrarea Domnului Iisus, la lucrarea Duhului Sfânt. Da? Încât până unii dintre ei au comis păcatul care nu se iartă. Așa au fost împotriva Domnului și împotriva lucrării Duhul Sfânt, că au comis acel păcat care nu se iartă nici în acest veac, nici în veacul viitor. Hula împotriva Duhului Dumnezeu. Așa erau în versiunea aceea. Atunci înțeleg că normal că nu au un loc calduț în inima noastră. Când auzim de saduhei, de cărturari, de farisei, dar ce de multe ori ne scapă este că ei sunt niște experți ale Scripturii. Sunt niște teologi. Sunt niște oameni care și-au dedicat mai mult timp să studieze Scriptura decât tu și eu am dedicat. Și tu să zici, de ce spui asta? Ei erau oameni care învățau să scrie citind Scripturile. Petreceau ore și ore studiind Scripturile, comentând Scripturile. Și pentru acest lucru totuși trebuie să recunoaștem, dar pe baza principiului, dați cezarului ce a cezarului și a lui Dumnezeu ce a lui Dumnezeu, trebuie să recunoaștem că au fost oameni care nu și-au petrecut timp făcând lucru, cum să spun, de nimic. Totuși au ales ceva care era de apreciat, ca să zic așa. Expert în Scriptură. Și ucenicii vin și zic cărturari. Nu noi, că ei erau oamenii fără carte, cum vedem în Faptele Apostolilor când au fost tras la răspundere și s-au uitat la ei, au zis, s-au uitat la ei și erau uimit că vedeau că erau oameni fără carte. De ce spun? Ei n-aveau carte, ei nu erau teologi. Și zic, da, teologi, cărturari, ăștia care
stăpânesc Scriptura. Ei spun, Ilie mai întâi trebuie să vină. Da? Ei spun că Ilie trebuie să vină. Ceea ce găsim, ok. Hai să ne uităm la Malachi 4:5. Iată voi trimite pe prorocul Ilie înainte de a veni ziua Domnului, ziua cea mare și înfricoșată. Cărturarii care studiau prorocii din Vechiul Testament știau asta. Și ziceau, trebuie să vină, probabil se întâmpla uneori dezbatere, întrebări și ziceau, nu, stați liniștit, trebuie să vină mai întâi Ilie. Deci deocamdată suntem bine. Ai. Cum sunt unii astăzi, o paranteză. Când vorbim de venirea Domnului, mai întâi trebuie templul să fie construit, mai întâi nu știu ce, asta mai întâi trebuie să se întâmple. Da, de exemplu, templul trebuie să fie construit ca Anticristul să intre și să se așeze în el. Are logică. Dar înainte să se întâmple asta, bine, aici din nou depinde ce credem, dacă rapirea se întâmplă înainte sau după. Dar să zicem, dacă rapire se întâmplă înainte, da? Am zis dacă, că știu că unii credeți că se întâmplă după, alții la mijloc, dar hai să presupunem, da? E doar o presupunere. Adică pentru a simplifica și să nu merg în alte dezbateri, ca să ajung unde vreau să ajung în proteină de azi, dar când mă uit la timp, va trebui să continui mâine. Dar hai să zicem, dacă, de exemplu, rapirea se întâmplă înainte, păi tu nu mai ai treaba să spui, mai întâi trebuie să fie zidit templu. Pentru că nu avem, cum să spun, e un lucru, Anticristul să intre în templu și să pretinde că este Dumnezeu, e altceva credincios să fie rapid și să se întâlnească cu Domnul în văzduh. Bineînțeles că sunt evenimente eschatologice amândouă, dar primul nu depinde neapărat de celălalt. În fine, am închis paranteză. Adică ce vreau să zic, ca să fiu direct, rapirea poate să se întâmple oricând. Asta vreau să zic. Nu te mai aștepta să se întâmple nu știu ce. Rapirea poate să se întâmple oricând. Ok, am închis partea aceasta, dar mă întorc acum la cărturar. Trebuie să vină ca să pun lucrurile în context. Dar de ce cărturar spun trebuie să vină mai întâi? Deci erau anumite dezbateri legate de anumite evenimente care trebuia să se întâmple, anumite evenimente eschatologice. Și cărturar zicea, nu, trebuie să vină mai întâi Elie. Cu alte cuvinte, suntem safe, puteți dormi. Bine, parafrazez. Suntem în siguranță, n-a venit încă Elie. Trebuie să vină încă Elie. Sunteți bine copilul lui Dumnezeu. Nu s-a construit încă templul de la Ierusalim. Puteți încă să dormiți. Da? Bine, mesajele nu spun așa, dar subtil transmit ceva. Trebuie să înțelegi ce se transmite subtil. Mai puteți dormi, e bine. Suntem încă, mai avem timp de a dormi, mai avem timp să trăim creștinismul diluat. Nu s-a construit încă templul ăla. Rapirea este aproape. Trezește-te, frate. Trezește-te, soră. În fine. Deci, nu trebuie să vină mai întâi Ilie. Și când cărturar spun asta, trebuie să vină mai întâi Ilie, ei sunt convins că Ilie n-a venit încă. Ei care sunt experți
Și totuși, uite ce răspunde Domnul Iisus. Ok, o să citim răspunsul Domnului Iisus mâine. Văd că timpul e înaintat. Vedem răspunsul mâine, dar dacă abia aștept să citești răspunsul, eu nu te împiedic să citești mai departe textul. Domnul să te binecuvinteze.